Ne aflăm la grădinița cu program prelungit numărul 2, Mugur de Lumină, o grădință care a intrat într-un proces de modernizare și de reabilitare. După ce acum 2 ani am înlocuit plita de la această unitate de învățământ, a venit rândul acoperișului și a consolidării fundației. Este un contract încheiat cu firma Modern Construct. Valoarea acesteia este de peste 500.000 de lei. Face parte din prioritățile pe care mi le-am asumat ca și primar, de a investi în educație, în infrastructura educațională, astfel încât copiii să aibă condiții cât mai bune și, bineînțeles, condiții normale pentru a merge la grădință, respectiv la școală. În cele ce urmează am să rog constructorul să dea câteva informații legate de ceea ce s-a realizat până în acest moment și ce mai este de realizat, obiectivul nostru fiind acela de a finaliza în acest an lucrările pe care le-am produs. Vă rog, domnule. Da. Am realizat, practic, în 2 săptămâni jumătate de când am lucrat lucrare, învelitoarea completă, de 100%, doar covorările pe fațada din sud, partea de termosistem, fațada din sud, continui partea de exterior cât îmi permite căldura, timpul să pot să realizez streașina, inclusiv streașina pe tot conturul clădirii, cu intenția ca de săptămâna viitoare să dezvelesc trotuare, să încep executarea la trepte, adică eu cred că până pe 15 decembrie lucrarea o apropii 90%, o să rămână probabil pe sfârșitul lunii decembrie, am ceva consolidări la șantale din interior, la terasă. Și asta, poftiți, Sanzu. Reprezentantul. Lucrarea în grafic și executul în condiții bune, nu am... Dar, director, deranjează lucrările, copiii pot să desfășoare activitatea? Nu, am colaborat foarte bine cu echipa de lucru a societății pe care ați repartizat-o pentru efectuarea lucrărilor. Vă mulțumim pentru promptitudine. Era absolut necesară înlocuirea tablei care era ruginită cu ceva de mai bună calitate care să reziste pe termen lung. Nu. Suntem foarte mulțumite că s-a întreprins ceea ce trebuia să se facă și că grădinița noastră reprezintă obiectul unei colaborări pe termen lung, am înțeles. Nu este cea mai mare dintre ele, dar e printre cele mai mari. Practic, întreaga zonă cuprinsă între strada cu Zavodă, magazinul Panevada și ieșirea în Dobrogeanu ieri au fost reabilitate. Inclusiv alea de acces care duce spre case. A fost un contract realizat de societatea Almiland în baza contractului multianual de realizare a parcărilor, contract care a fost epuizat în totalitate în acest an. Peste 400 de noi locuri de parcare au fost realizate prin acest contract. De asemenea, noi lucrăm în continuare cu echipele proprii ale primăriei municipiului Roman la alte 2 parcări în momentul de față. Este vorba de parcarea din spatele blocului 7 de pe strada Cuza-Vodă și parcarea din spatele blocului 1A de pe furăntura Crizantemelor. După care programul de parcări va continua începând de săptămâna viitoare în baza unui contract nou de realizare a parcărilor de reședință în strada Tineretului, blocul 1. Ulterior vom interveni Panaite Donici, blocul 6 și cu această ocazie, practic, toate parcările din cartierul favorit vor fi reabilitate cu acest ultim bloc 6 de pe strada Panaite Donici și după care ne vom muta spre strada Bradului. Ulterior, începând cu anul viitor, vom realiza parcările de pe Aprodu Arbure, din spatele primăriei municipiului Roman, de la judecătorie, extinderea acelei parcări și încă o parcare pe strada Veronica Michel. Practic, ținem cont și de faptul că numărul de mașini
s-a înmulțit foarte mult la nivelul Romanului, solicitările pentru locuri de parcare sunt din ce în ce mai multe. Noi încurajăm în permanență și deplasarea cu transportul public local, însă e o reală nevoie și de locuri de parcare, de aceea încercăm să îmbinăm și spațiile verzi și natura, dar și cu nevoia de amenajarea noi locuri de parcare. Așa cum vedeți, practic spațiile verzi și copacii au rămas în totalitate. Am încercat să modelăm așa cât am putut de bine aceste parcări. Toate aceste parcări pe care le vedeți aici au fost și deja licitate de către proprietarii de automobile din zonă, astfel încât spunem noi că am rezolvat o problemă importantă și a acestei zone. În total, cât avem acum? 4.595 de locuri de parcare de reședință. Aici nu v-au solicitat locatarii o cameră de supraveghere în afară de aia de acolo? Momentan nu. Vă dați seama că dacă ar fi să ne luăm după nevoia reală care există în fiecare parcare, practic ar trebui să existe o cameră de la vedere. Din păcate, municipiul Roman în momentul de față nu are capacitatea tehnică de a susține toate aceste camere de la vedere. Ne aflăm la intrarea în pietonal, zona dinspre Ștefan cel Mare, pe lângă ce are pensionari. Aici, în spatele garajelor, avem echipele proprii ale primăriei, care, așa cum vă spuneam, realizează această lucrare din spatele blocului 7 de pe strada Cuza Vodă. Turnăm binderul și pregătim practic pentru asfaltare și această parcare din zonă. Vă spuneam, alături de cealaltă parcare de pe blocul 1A, fundătura crizantemelor, care este deja pregătită pentru turnarea asfaltului, fiind deja completată cu binder. Am să vă invit să vedeți utilajele primăriei și colegii mei din primărie care lucrează la această parcare, după care vom merge în pietonal pentru a vedea evoluția lucrărilor. Vă spuneam, această parcare urmează a fi pregătită pentru turnarea stratului de covor asfaltic. Practic am realizat și 3 guri de preluare a apelor pluviale. Am bordurat toată această parcare. Urmează să facem stratul de balast, după care în cursul zilei de azi primim și binderul de la societatea care ne furnizează asfaltul și urmează a fi pregătită pentru turnarea covorului asfaltic. Credem noi că prin această lucrare de aici, practic, finalizăm tot acest ansamblu de parcări și acces la garaje din zona cuprinsă între blocurile 6, 8, 10 de pe strada Ștefan cel Mare. Știți foarte bine că am avut intervenții anuale pentru repararea cu plombe. Am luat decizia ca în acest an reparația să se facă cu covor asfaltic. Am reușit crearea la nivelul primăriei municipiului Roman a 2 echipe de lucru care poate să lucreze simultan sau pot să lucreze și separat pe diverse alte intervenții. Practic, ceea ce vedeți astăzi aici este o parte a echipei din primărie, cealaltă parte se află deja pe teren pentru celelalte intervenții din carosabil. Utilaje separate pentru fiecare dintre echipe și de asemenea ne-am cumpărat finisor și cilindru, astfel încât să avem capacitatea de a realiza cu echipele proprii ale primăriei și astfel de lucrări. Sigur, nu la un nivel atât de mare cum ar face o firmă de asfaltări, dar pentru ceea ce înseamnă alei și parcări între blocuri, cred eu că putem rezolva și prin această echipă de intervenție a primăriei astfel de lucrări. Următorul pas va fi acela de a vorbi cu toți proprietarii de garaje pentru a-și igieniza garajele. Cred eu că e un lucru absolut normal, ca odată ce primăria a venit și a reabilitat întreaga zonă,
și aspectul estetic să fie schimbat. Au fost discuții că în garaje nu mai mașini nu sunt, sunt alte materiale și mașinile de fapt ocupă alte spații de parcare. Da. În momentul de față aceste garaje au contracte valabile. Eu din ce am mai văzut și chiar am fost prezent pe parcursul executării lucrărilor în această zonă, am văzut și când oamenii de bună credință și-au tăiat ușile la garaje înainte de a veni noi cu stratul de asfalt în fața garajelor. Eu la vremea respectivă vă spun sincer că am văzut foarte multe mașini în garaje. Restul că ori mai fi și cazuri izolate care nu au tot ce este posibil. Practic toate scările, toate pasarele vor intra în reabilitare. Se lucrează în această perioadă pe ultimul segment către precista la îndepărtarea stratului de ciment și ulterior realizarea hidroizolației, după care vom finaliza partea de vis-a-vis cu hidroizolația și mai avem un capăt de realizat al hidroizolației înspre bancpost, partea de deasupra magazinului Angelii. Cu această lucrare din capătul dinspre bancpost, considerăm încheiate lucrările de hidroizolație, se vine din spate cu montarea granitului și ulterior reabilitarea tuturor elementelor de beton, inclusiv reabilitarea rampelor și a scărilor de acces. Am venit în partea în care se lucrează pentru a vedea practic cum arăta înainte pietonalul. Vom merge și în zona în care se apropie de finalizare lucrările de la partea superioară pentru a vedea cum se vor finaliza și cum va arăta pietonalul când va fi pregătit. Urmează în primăvara anului viitor punerea în funcțiune a fântânii arteziene și ultimele resursuri la partea din interioară a pietonalului, astfel încât putem considera că anul 2020 va însemna reabilitarea totală a pietonalului, probabil pentru prima dată de când s-a construit acest pietonal, în integralitatea sa pietonalul va fi reabilitat. Este o lucrare complexă, o lucrare pentru rest de execuție în valoare de aproximativ 1 milion de euro, 4.445.000 de lei noi. Probabil vor mai apărea costuri suplimentare pentru că dorim să realizăm la acești parapeți o balustradă din inox, o balustradă care pe lângă aspectul estetic să ajungem și la un nivel care să respecte legislația în ceea ce este zona de pericol și credem că este un mare succes realizarea acestei investiții. Sigur că totul ar fi ideal dacă și proprietarii de apartamente din zonă, proprietarii acestor blocuri, ar reabilita în totalitate și ei blocurile. Cred eu că pietonalul poate fi unul din cele mai frumoase locuri din această zonă a României, dacă nu chiar din toată România, prin particularitatea sa. Deci economii din zona au sesizat că nu sunt acțiuni desfășurate ca să stimuleze afacerile. Aveți în vedere anumite activități care să fie prepondere să desfășurate aici? Eu cred că odată cu reabilitarea integrală a pietonalului putem să generăm o serie de activități prin care pietonalul să recapete viața pe care o avea odată și prin toate acele proiecții cinematografice pe care le vom face în acea zonă, vom încerca să generăm un aflux cât mai mare de cetățeni în pietonal. Dacă vezi, zona centrală a pietonalului, să spunem, este mai expusă traficului, fiind un culoar de trecere către piața centrală a municipiului Roman. Este drept că celelalte zonele extreme, din păcate, nu beneficiază de aceeași afluență a traficului pietonal, dar așa cum vă spuneam, generând o serie de evenimente în pietonal, putem să readucem romașcanii în pietonal și chiar o serie de târguri să le generăm în această zonă. Care pot fi? Mai bine asta? O faci acum. Asta se reabilitează. Tot. Deci eu v-am adus aici să vedeți cum arată acum și vă duc în zona reabilitată. Asta da? Cumva legătura cu agenții economici să-și facă fațadele magazinelor? Aici, în genere, fațadele sunt modernizate. Au tâmplărie modernă, au tâmplărie tip termopan.
Am avut discuții cu cei care au avut terase și știți că au trebuit demontate pentru a realiza toate aceste lucrări. Au dat dovadă de înțelegere și cred eu că până la urmă, o să vedeți, o să mergem în zona modernizată, lucrările chiar decurg într-un ritm bun și schimbă în totalitate aspectul pietonal. După reabilitare, vom utiliza niște măsuri pentru a nu se mai scrie pe terase, Noi vă dați seama că nu permitem acest lucru, însă din păcate astfel de acțiuni ale tinerilor care își exprimă talentul în arta grafitiului sunt inevitabile. E foarte greu să îi și identificăm, dar în cazul în care îi vom identifica, îi vom sancționa la punct de vedere. Cam așa va arăta la urmă pietonalul în întregime, practic placare cu granit întreaga zonă, tencuială decorativă și urmează a fi aplicată doar acea balustradă de inox de care vă spuneam, la nivelul tuturor parapeților. Să-i răspundești doamnei Flora, deci e obligativitatea primăriei, practic în cadrul acestui contract, vedeți toate acele rosturi cum sunt reabilitate și cum sunt modernizate. Urmează, așa cum vă spuneam, partea inferioară a pietonalului, fie dacă ne permite timpul în această iarnă, dacă nu în primăvară, să finalizăm și partea de acces în această ultimă zonă a pietonalului și să îndepărtăm toate elementele care au fost avariate în urma traficului auto. Toate acestea înlocuiri urmându-se a se face de către constructor, fiind în garanție, asta pentru a evita speculațiile care s-au făcut în trecut vis-a-vis de aceste lucrări. Câte echipe lucrează în momentul de față? În momentul de față lucrează 4 echipe, practic una, o echipă care lucrează pe partea de decopertare, o echipă care vine și aplică stratul de hidroizolație și polistirenul și ulterior toarnă cimentul, betonul, o altă echipă care lucrează la placarea cu granit și o a patra echipă care lucrează partea de parapet și de tencuială decorativă. Ne aflăm aici pe strada Miron Cosim, unde se lucrează la montarea bordurilor și a pavatului. Practic, întreg acest ansamblu, strada Miron Cosim și străzile de legătură cu strada Sucedava, inclusiv strada Sucedava, vor fi reabilitate. Până la sfârșitul acestei săptămâni vor fi montate bordurile în totalitate pe strada Miron Cosim, urmând ca în paralel să se lucreze la montarea acestui pavaj. Apreciem noi săptămâna viitoare, undeva până în data de 31 octombrie, lucrările și pe strada Miron Cosim să fie finalizate. Proiectul face parte din acel proiect mai amplu, prin care peste 45.000 de metri pătrați de trotuare vor fi reabilitați, un contract în valoare totală de 7,9 milioane de lei, împărțit în 3 loturi, două firme câștigătoare, Secial Milan și PHR Construct. După finalizarea lucrărilor în acest ansamblu, se va intra pe străzile perpendiculare pe strada parcului pentru celălalt lot de trotuare. În acea zonă se va interveni doar la pavaj, montare bordură mică stânga-dreapta și ulterior montarea pavajului. L-aș invita și pe constructor să ne spună câteva cuvinte legate de dificultățile pe care le-a întâlnit și ce au presupus toate aceste lucrări. Tot că s-au întâlnit mari în zonă, în afară traficul care este foarte aglomerat din vezice. În rest, noi apreciem undeva că la sfârșitul săptămânii terminăm tot ce înseamnă excavat și scos bordură veche, ca până la finalul săptămânii viitoare să terminăm inclusiv pavajul demontat în lotul 3. După care urmează să ne mutăm pe lotul 1, iar până la finalul anului, dacă ține vremea, undeva să ajungem la 50% și celălalt lot. Acum vedem, în funcție de prognoza meteo, cum o să decurgă lucrările. Thank you.
Ne aflăm pe strada Nicolae Bălcescu. Aici se realizează ultimile lucrări de preluare a izvoarelor. Practic ne aflăm la o locuință privată care are atât un izvor cât și canalizare. Facem această separație astfel încât izvorul să-l preluăm separat, să-l ducem în rețeaua nouă de colectare a apelor pluviale care vor fi deversate în râul Moldova. Canalizarea urmează să intre pe rețeaua de canalizare, astfel încât toate aceste circuite să fie separate. Lucrările în această zonă au fost foarte dificile. Știți foarte bine că acest cartier se află în zona râului Moldova. Pânza freatică este foarte ridicată. De foarte multe ori lucrările s-au făcut în condiții aproape imposibile. Apa era foarte, foarte ridicată și de aceea, având în vedere complexitatea lucrărilor, s-a și întârziat atât de mult. Însă ne aflăm pe final. Practic mai avem de preluat doar două izvoare din această zonă, câteva mici completări pe rețele de preluare a acestor izvoare, după care, începând de săptămâna viitoare, ne vom muta în cealaltă zonă, în strada Ile Caragiale, pentru a realiza practic preluarea rețelei noi de canalizare și apelor pluviale în rețeaua nouă, după care vom mai avea, veți vedea, ultimul tronson de strada Nicolae Bălcescu, cuprins între strada Ile Caragiale și Petru Rareș, unde avem ultima soluție dată de proiectant. Am încercat să modificăm această soluție și proiectantul a fost de acord. Vom realiza întreaga rețea de preluare a apelor pluviale, ocazie cu care putem spune că am finalizat în totalitate lucrările de canalizare din cartierul Lipovenesc. Ne vom deplasa și în zona în care se lucrează deja la asfaltare. E vorba de străzile Avram Iancu și fundătura Crișan, unde până la sfârșitul acestei săptămâni, practic, se vor finaliza lucrările de pregătire a stratului suport pentru aducerea pietrei sparte și ulterior a stratului de binder, după care utilajele se vor muta de pe strada Avram Iancu din această zonă, practic de Nicolae Bălcescu. Începând de săptămâna viitoare vor începe lucrările la asfaltare și aici, iar în partea dinspre Ile Caragiale cam o săptămână durează lucrările de preluare a celor a canalizării de pe strada Ile Caragiale și veți vedea sunt utilaje care lucrează deja în cartierul Nicolae Bălcescu. Acele utilaje vor finaliza la sfârșitul săptămânii viitoare lucrările de pregătire în acea zonă, după care vor fi mutate în strada Ile Caragiale și practic cele două utilaje vor merge dintr-un capăt, una dintr-un capăt, celălalt din celălalt capăt și pregătim această stradă pentru asfaltare. Vom începe cu montarea bordurilor, săptămâna viitoare ajung și bordurile, se bordurează toate aceste străzi și ulterior se va turna stratul de asfalt. S-au remediat disfuncțiile pentru care ați fost invitat atunci de grupul de cetățeni? Da, dar nu a existat nicio disfuncție, doar o lipsă de informare și o serie de informații greșite care au fost transmise. Canalizarea lucrează în totalitate, sistemul de preluare a izvoarelor lucrează în totalitate. Dacă vreți o să mergem și o să și ridicăm un cămin de canalizare, să vedeți câtă apă preluăm de pe izvoare și întreg sistemul este funcțional în totalitate. Singurele probleme care vor mai fi și pe care ni le-am asumat printr-un contract separat va fi acela de branșare a cetățenilor pe noua rețea de canalizare, lucru care se va întâmpla, se va face. Noi am dus practic toate aceste racorduri, le-am dus la limita de proprietate și practic în trotuar vom lucra chiar și în această toamnă, dar și în primăvara anului viitor, pentru realizarea acestor branșamente și ulterior să punem și pavelele în zona trotuarului. Cine plătește branșarea cetățenilor? Tocmai am spus, e vorba de un contract asumat de primărie, pentru că noi am schimbat soluția tehnică a canalizării și este normal ca odată ce primăria a schimbat această soluție tehnică să branșeze oamenii la rețeaua de canalizare. Bineînțeles, vorbim de persoane care au un contract valabil încheiat cu APASERV. Cei care nu și-au încheiat contracte cu APASERV trebuie să-și facă pe cheltuiala proprie aceste branșamente. Rețeaua de apă pluvială. Da? APASERV nu se poate folosi la nimic? Pe asta e izvor. Am întrebat și eu. E izvor, dar nu se poate izvor, dar, și da, duce în cutare arteziană sau în udarea spațiilor verzi? Nu. Noi am captat tot acest izvor aici și el pleacă mai departe pe rețeaua de apă pluvială.
Uitați ce debit are. Deci imaginați-vă toată apa asta în trecut, toată intra în infrastructura acestei sări. Aici, așa cum v-am spus, deja se lucrează la pregătirea terenului în vederea asfaltării. Ne aflăm la intersecția străzii Avram Iancu cu strada Nicolae Bălcescu. S-a lucrat deja pe fundătura Grișan și ne apropiem, sperăm până la sfârșitul acestei săptămâni, întreaga stradă Avram Iancu și fundătura Grișan să fie pregătită pentru turnarea pietrei sparte și ulterior stratul de binde. Se lucrează și la decolmatarea și reparația canalului. Am luat decizia ca pe acest segment de stradă să avem în continuare și canalul care să preia surplusul eventual de apă pluvială, apă care se duce de asemenea pe rețeaua veche, pe o rețea de canale și ajunge în râul Moldova. Așa cum vă spuneam, odată ce au finalizat lucrările pe strada Avram Iancu, ne mutăm cu întreaga echipă pe strada Nicolae Bălcescu, dinspre strada Petru Rareș, venind încoace spre Ile Caragiale, urmând ca de pe data de 4 noiembrie cealaltă echipă să înceapă de pe strada Ile Caragiale și să se întâlnească la mijloc pentru turnarea covorului asfaltic. Dacă vremea va fi favorabilă, în acest an vom turna covorul asfaltic în totalitate. Așa cum vedeți, pentru această zonă am gândit și transportul public local, ca pe strada Nicolae Bălcescu să circule și transportul public local odată cu realizarea asfaltării. Practic de aici, din poziția în care suntem, urmează, așa cum vă spuneam, bordurarea acestor străzi și ulterior turnarea covorului asfaltic, urmând ca doar trotuarele să se realizeze anul viitor, după realizarea tuturor acelor branșamente de care vă spuneam. Branșamentele noastre sunt duse la limita de proprietate și urmează ca fiecare dintre cetățenii din cartierul Bălcescu care au fost branșați la rețeaua veche să fie branșați la rețeaua nouă. Nu, stația este montată acum definitiv, doar că traseul este deviat până la finalizarea lucrărilor. Este un contract care se desfășoară pe mai multe străzi. Momentan am început să abordăm strada Fundătura Crișan, Avram Iancu, urmând ca săptămâna viitoare să intrăm și pe Nicolae Bălcescu. Acesta, momentan suntem la stadiu de balastare, urmează stratul de piatră spartă. Ca în două săptămâni să venim și cu primul strat de asfalt. Aceste drumuri mai cuprind și trotuare, care urmează a fi realizate pe parcursul timpului ce ne permite și... Da, ceea ce vom putea să turnăm în această toamnă și ce putem să realizăm asfalt și trotuare în această toamnă, le vom realiza, cel puțin strada Avram Iancu este pregătită în totalitate pentru că are branșamentele deja realizate. Cealaltă stradă, vă spuneam, strada Nicolae Bălcescu, vom turna doar covorul asfaltic, vom monta bordura și turna covorul asfaltic, iar partea de trotuare, după realizarea branșamentelor individuale pe care le vom face, vom preda încetul cu încetul terenul către constructor.
Ne aflăm în Parcul Zăvoi, acolo unde se execută lucrările la scenă. Vorbim despre un proiect cu finanțare europeană, un proiect pe o axă de finanțare pentru regenerare urbană, alături de Parcul Jora și Parcul Zăvoi a intrat în lucru. Este un proiect de peste 1 milion de euro, finanțare europeană, așa cum vă spuneam, și sunt convins că romașcanii vor avea o oază de verdeață în această zonă a Romanului. Vorbim despre piste de biciclete, amfiteatru, derdeluș, alei pietonale, iluminat public, practic toată această zonă o vom transforma în totalitate. Din punctul meu de vedere, consider că această zonă este una din zonele tinere ale Romanului, având în vedere și faptul că întreaga zonă este populată cu blocuri ANL și tineri care locuiesc în blocurile ANL. Practic îmi aduce aminte de copilăria mea, atunci când vedeam foarte mulți copii pe stradă, aveam foarte mulți copii pe stradă. E o adevărată plăcere să vin în acest cartier, un cartier tânăr al Romanului, și de aceea consider că și realizarea acestui parc vine să răspundă nevoilor care s-au creat în această zonă. Dacă o să observați în depărtare, se lucrează deja și la blocul pentru specialiști în sănătate, acolo unde vedeți acel buldozer și împrejmuirea efectuată. Mai avem depuse 2 proiecte pentru 2 blocuri ANL, astfel încât să continuăm modernizarea acestei zone.
strada Mihai Viteazu, acolo unde se lucrează la bordurarea străzii, așa cum am promis. Această lucrare sperăm să se finalizeze săptămâna viitoare, astfel încât ulterior Consiliul Județean să vină să toarne covorul asfaltic. Practic se lucrează, așa cum ați văzut, în capătul dinspre strada tirului, după care se pregătește terenul, începând de la stadion spre strada Anton Pan și ulterior până la intersecția cu Alea Revoluției, moment în care constructorul va trece la montarea bordurii mici și ulterior montajul pavajului în segmentul cuprins între strada Ștefan cel Mare și strada tirului. Este vorba de un contract semnat cu firma Ciocoiu Construct în valoare de peste 950.000 de lei și termenul de finalizare este până la sfârșitul acestui an, termen care cred eu că poate fi realizabil. Practic partea mai grea, aceea de îndepărtare a bordurilor și de montare a bordurilor, a trecut și urmează bordura mică, unde nu sunt probleme deosebite, și ulterior montajul papelului. Discuția pe care am avut-o cu reprezentanții Consiliului Județean a fost că la licitația din 17 septembrie s-au înscris mai multe firme, contractul a fost semnat și imediat în momentul în care noi comunicăm faptul că am terminat bordurarea străzii Mihai Viteazu, începând chiar de a doua zi, ei au capacitatea să vină și să înceapă turnarea covorului asfalt. O să continue finanțarea Consiliului Județean, că domnul Arseni și-a manifestat nemulțumirea față de declarația dumneavoastră dată referitor la Casa Celui Vidache. Eu am spus-o și public, declarația a fost înțeleasă greșit de către consilierii săi, eu sunt sigur că el nici nu a apucat să o citească, pentru că dacă ar fi citit-o, ar fi înțeles exact ceea ce am vrut eu să spun. Nu are nicio legătură una cu cealaltă, sunt proiecte asumate, noi avem parteneriate multiple cu Consiliul Județean și nu ne vom dezice de aceste parteneriate, la fel cum și sunt convins președintele Consiliului Județean nu se va dezice de angajamentele pe care le-a făcut și până la urmă să repare o stradă care aparține Consiliului Județean. Ne aflăm la blocul 33 de pe strada Anton Pan, un bloc reabilitat în totalitate cu un proiect european. Valoarea totală a contractului a fost de peste 1 milion de lei, din care contribuția municipiului Roman a fost mai bine de jumătate, pentru că pe lângă reabilitarea termică a acestui bloc am dorit și realizarea rețelelor interioare de alimentare cu apă și de eliminare a apelor uzate, astfel încât cetățenii care locuiesc în acest bloc de garsoniere să aibă posibilitatea să-și facă toalete proprii în fiecare cameră. Așa cum vedeți, este un proiect finalizat în termen. Personal sunt mulțumit și de ritm, dar și de calitatea lucrărilor. Cred că vă aduceți cu toții aminte cum arăta înainte acest bloc de locuințe și iată-l cum arată acum. Urmează să intre într-un proiect similar blocul 31 de pe strada Anton Pan și blocul 28, de asemenea vor fi reabilitate cu fonduri europene și vom schimba imaginea acestei zone. Ceea ce trebuie să înțeleagă toți romașcanii și proprietarii de imobile care locuiesc în condominiu este că primul pas care trebuia făcut a fost acela al manifestării intenției din partea asociațiilor de proprietari pentru a intra în acest program. Noi am vorbit cu absolut toate asociațiile de proprietari despre posibilitatea obținerii acestei finanțări. Din păcate, doar 8 blocuri și-au manifestat acest interes. Toate aceste blocuri, așa cum vedeți, primul este deja finalizat, celelalte 7 se află în procedură de licitație. Luni avem termenul final pentru depunerea ofertelor de reabilitare și ulterior vor începe lucrările de execuție și la celelalte 7 blocuri.
Aflăm în cartierul Nicolae Bălcescu, pe strada Zambilelor, un alt proiect în care dorim asfaltarea întregilor străzi de pe raza municipiului Roman. Se lucrează la pregătirea pentru turnarea pietrei sparte pe strada Zambilelor. Urmează fundătura urzicii. Aici am introdus și o rețea de 116 metri liniar de apă din rețeaua publică, astfel încât în momentul în care vor fi doritori pentru a se branșa să nu mai spargem strada, există și rețeaua de canalizare, introducem și gazele naturale, așa cum vă spuneam, tocmai în ideea de a nu mai permite ulterior avarierea și spargerea rețelei stradale. După finalizarea lucrărilor în această zonă, sper eu la sfârșitul acestei săptămâni, utilajele se vor muta pe strada Cărămidăriei și fundătura Cânepii. Până la sfârșitul săptămânii viitoare, întregul ansamblu să fie pregătit pentru turnarea pietrei sparte și ulterior, ceea ce vă spuneam și în cartierul Lipovenesc, că toate aceste utilaje pe care le vedeți se vor muta pe strada Ile Caragiale și vor lucra împreună cu celelalte utilaje care vin dinspre Nicolae Bălcescu pentru Rareș să finalizeze pregătirea terenului în vederea turnării asfaltului și pe strada Nicolae Bălcescu. De aici ne vom deplasa într-o altă zonă a cartierului Nicolae Bălcescu, strada Ciocârliei și strada Cocorului, acolo unde se lucrează la extinderea rețelelor de canalizare și la introducerea rețelelor de preluare a apelor pluviale și ulterior, începând de luni, vor demara și lucrările pentru introducerea rețelelor de gaze naturale. Semnez mâine autorizația de construire pentru extinderea rețelelor de gaze naturale în întreg cartierul Nicolae Bălcescu și ulterior toate acele străzi să fie pregătite pentru asfaltare.
aflăm pe strada Cocorului, acolo unde extindem rețeaua de canalizare. Practic am pornit de la intersecția cu strada Tinosului și mai avem încă 110 metri de rețea de canalizare pentru completarea cu ceea ce s-a făcut pe proiectul european de către Apa Serv. Și de asemenea lucrăm în paralel și cu rețeaua de apă pluvială. Aici mai avem 240 de metri, la fel până la intersecția cu strada Cucutei. Ulterior se intră și la rețeaua de gaze naturale, după care și această stradă poate fi predată constructorului pentru asfaltare. Lucrările se vor muta pe celelalte străzi, respectiv Zimbrului, Narciselor. Mai este o echipă care lucrează și pe strada Ciocârliei, de asemenea la rețeaua de canalizare. Erau într-un son de vreo 250 de metri care nu avea canalizare. Extindem și această rețea de canalizare, astfel încât întreg cartierul Nicolae Bălcescu să beneficieze de rețeaua de canalizare și ulterior, așa cum v-am precizat și la lucrările de pe strada Zambilelor, să introducem și rețelele de gaze naturale și ulterior străzile să le predăm în totalitate către constructor în vederea asfaltării acestui ansamblu de străzi. Practic, din toate străzile din cartierul Nicolae Bălcescu, vom efectua de fapt lucrări pe toate străzile din cartierul Nicolae Bălcescu, ape pluviale și extindere de rețele gaze naturale, iar asfalt vor fi turnate doar excepție făcând trei străzi, Salciei, Sărata, Zebrei și Fundătura Zebrei, care se află în evaluare împreună cu școala Carol I, școala 6 din Bălcescu, pe un proiect cu finanțare europeană. Dacă va fi declarat eligibil și acest proiect, putem spune că în totalitate municipiul Roman în anul 2020 va avea asfalt pe toate străzile, așa cum am promis în campania electorală din 2017. Ceea ce vreau să scot în evidență este faptul că la doar 2 ani după ce am preluat acest mandat, toate proiectele pe care mi le-am asumat le-am adus la îndeplinire sau sunt în curs de îndeplinire, știut fiind faptul că din momentul în care gândești un proiect până când se materializează, până când se finalizează, trec minim 2 ani. Iată că toate aceste proiecte au ajuns la maturitate și ele urmează a fi finalizate, sper eu, până în vara anului viitor. Suntem lângă cimitirul nou, cum ar veni. Ce se întâmplă cu el? E folosit? Nu, în momentul de față ne aflăm în procedură de autorizare. Am obținut toate avizele. Așteptăm ultimul aviz de la Direcția de Sănătate Publică. Așteptăm vizita în teren a unui inspector de specialitate, după care putem semna autorizația de construire a acestui cimitir. În speță, practic, ce ne interesează pe noi cel mai mult este amenajarea unei capele imperios cerută de cetățenii din cartierul Nicolae Bălcescu. Însă, ca element de noutate, ce vreau să vă spun, și așteptăm decretul de promulgare a unei legi promovate de Parlamentul României și cred că acest lucru se va întâmpla cât de curând. Decretul prezidențial va fi semnat de președintele Iohannis, o modificare care prevede faptul că extinderea de cimitire existente nu mai are nevoie de autorizație de construire. Acest lucru, odată ce va produce efecte, putem spune că tot demersul nostru în vederea obținerii autorizației pentru acest cimitir cade și vom putea da în folosință acest cimitir mult mai repede. Deci după ce se pune, să te avertizeze că atunci când faci săpături, că ai o rețea acolo. Galben la gaz, portocaliu la canalizare, albastru la apă. Greșesc? Corect, așa e. Mulțumim. Deci, ne aflăm pe strada Ciocârliei. Am fost mai devreme pe strada Cocorului, unde ați văzut că se lucrează la rețeaua de canalizare și de preluare a apelor pluviale. Aici ne aflăm pe strada Ciocârliei, un segment care nu avea rețea de canalizare, de la intersecție cu strada Tinosului până la intersecție cu strada Narciselor. Mai sunt 14 metri de săpat pentru a introduce rețeaua de canalizare și integral această stradă va avea canalizare, după care se intră la rețele de ape pluviale și pe această stradă în totalitate, astfel încât, așa cum spuneam, după introducerea rețelelor de apă pluvială și de canalizare, și această stradă să fie predată constructorului în vederea asfaltării, inclusiv această porțiune din strada Narciselor, care de la intersecție cu strada Zimbrului până la intersecție cu strada Ciocârliei nu are asfalt și rețea de preluarea apelor pluviale.
Încetul cu încetul, concluzia este că se lucrează în toate cartierele municipiului Roman. Din păcate, lucrările au fost foarte mult întârziate de procedurile birocratice pentru obținerea tuturor avizelor necesare, având în vedere faptul că mi-am dorit un proiect integrat care să preia din cartierul Bălcesc cu toate apele pluviale și printr-o rețea proprie să le deversăm în râul Siret. Am avut avize de la fiecare dintre instituțiile statului cu competențe în acest domeniu, Agenția de Îmbunătățiri Funciare, Apele Române și așa mai departe, dar am reușit să obținem toate avizele și toate aceste lucrări să se desfășoare în condiții normale și care să aibă și o eficiență într-un final. Cam aceasta a fost vista pe care v-am propus-o dumneavoastră astăzi pe aceste șantiere. Eventual, în funcție de evoluția lucrărilor, după jumătatea lunii noiembrie, putem să mai facem o astfel de vizită împreună pentru a vedea cum au evoluat aceste lucrări, care este ritmul de lucru. Deși eu personal, așa cum v-am obișnuit, fac zilnic informări sau periodic, mai bine spus, fac informări și zilnic fac vizite pe toate șantierele de pe raza municipiului Roman pentru a mă asigura că există un ritm cât mai susținut și toate aceste lucrări, în funcție de temperaturi și de condițiile meteo, le vom finaliza într-un număr cât mai mare în acest an. Există din lucrările care se desfășoară acum Nu, în mod normal nu pot să spun că sunt nemulțumit de lucrări în sine. Poate am anumite zone unde nu sunt mulțumit de ritmul lucrărilor și aici, într-adevăr, mai sunt probleme. Din păcate, firmele de construcții sunt din ce în ce mai puține. Din păcate, toate aceste firme de construcții se plâng de lipsa muncitorilor și atunci aceasta este o principală cauză a ritmului de lucrări. Eu tot ce pot să vă spun, partea birocratică a fost cea care ne-a îngreunat foarte mult demararea lucrărilor. Restul, cred că putem, prin pârghiile pe care le avem la îndemână, să stimulăm constructorii să mențină cât de cât un ritm destul de bun pentru executarea acestor lucrări.